Ți-a trecut vreodată prin minte la ce îți fuge gândul pe parcursul unei zile, care sunt preocupările tale și unde îți pierzi energia în fiecare zi? Te trezești la un moment dat că ești foarte obosit, însă realizezi că te-ai relaxat toată ziua și nu ai făcut anumite activități care să solicite creierul să funcționeze la capacitate maximă. Una din cauze ar fi sănătatea, nu mai ești în cea mai bună formă, alta ar fi gălăgia pe care o produce mintea ta atunci când te lași controla de ea. Mintea ta poate fi o mare binecuvântare pentru tine, însă dacă te lași influențat de ea, poate deveni cel mai mare dușman al tău. Inventează diferite situații, face diverse scenarii și totul pornește de la un simplu gând. Într-un cuvânt se află într-o lume a ei și această lume a ei poate fi frumoasă sau poate să-ți facă viața un coșmar. Uneori suferi din cauza poveștilor pe care ți le spui o perioadă de timp. Dacă ești optimist și îți spui o poveste frumoasă și începi să o crezi, începi să acționezi conform convingerilor tale. Însă dacă te lași influențat de mediul înconjurător, devii ca un magnet doar pentru știri triste și povestea ta nu mai este atât de frumoasă. Dacă vezi că celălalt trece printr-o tragedie, te ia frica să nu pățești și tu la fel. Și am să vă exemplific ca să fie mai ușor de înțeles. Atunci când ești singur acasă și te uiți la un film de groază, cum reacționezi când auzi un zgomot? Ce îți spune mintea ta în acel moment? What did you see? What did you see? What did you see? Și care ar fi reacția ta la acel zgomot când ești singur acasă și te uiți la un show de comedie? Sper că înțelegi despre ceea ce vorbesc. What are you doing, Marv? Harry, don't move. Marv? Don't. Marv, what are you doing? Marv. Exact asta se întâmplă. Vei culege ceea ce semini. Când îți apare un gând, vezi către ce te conduce. Pentru că un gând poate genera mai multe gânduri. De la un simplu gând că ți este foame, îți poate trezi niște amintiri plăcute sau mai puțin plăcute despre mâncare care au avut loc cu 2 ani în urmă. Și aceasta îți poate crea o stare de bine sau te pot întrista. Astfel, mintea ta poate determina starea ta de bine și în loc tu să ai control asupra gândului, te lași manipulat și îți influențează felul cum te simți. Când ești îngrijorat sau îți este teamă, încearcă să te vezi pe tine dintr-o altă perspectivă, ca și cum ați fi 2 persoane diferite. Te uiți la tine dintr-o parte și vezi dacă fricile tale sunt reale sau sunt inventate de minte. Ce șanse sunt ca să se întâmple acel lucru? Sau fă ceva care te liniștește ca apoi să-ți dai seama ceea ce se întâmplă. Dacă fricile tale nu sunt reale și sunt doar în mintea ta, îți sugerez să renunți la aceste gânduri inutile și să renunți să inventezi diferite povești care încep așa. Dacă făceai asta, îți dai seama ce se putea întâmpla. Și totul este o probabilitate care are loc doar în mintea ta. Și așa pierzi timpul degeaba și rămâi și fără energie. Nu uita, tu ești creatorul gândurilor tale și tu poți determina starea ta de bine.